Polițiștii de frontieră români și bulgari au desfășurat o amplă acțiune de combatere a migrației ilegale, ocazie cu care au descoperit ascunși în mai multe microbuze ce veneau din Turcia și erau conduse de cetățeni din Republica Moldova, 13 cetățeni irachieni și iranieni care încercau să intre ilegal în România. În data de 5 martie, la punctul de trecere a frontierei Negru-Vodă, în urma activităților informativ-operative, echipe de control formate din polițiști de frontieră din cadrul Serviciului Combatere a Migrației Ilegale și Infracționalității Transfrontaliere al Gărzii de Coastă și din cadrul sectorului Poliției de Frontieră Negru-Vodă, împreună cu polițiștii de frontieră bulgari, au desfășurat o acțiune pe linia combaterii migrației ilegale. Astfel s-a procedat la efectuarea unor verificări amănunțite asupra mai multor mijloace de transport înmatriculate în Republica Moldova, conduse de cetățeni moldoveni ce efectuau curse regulate pe ruta Turcia, Grecia, Bulgaria, România, Republica Moldova. În urma controlului amănunțit, în interiorul a 5 autovehicule au fost descoperite, ascunse sub banchete și în compartimentele pentru marfă, 13 persoane. În cadrul primelor cercetări s-a stabilit că cei din cauză sunt cetățeni din Irak și Iran, 7 bărbați, 5 femei și un minor, fără documente de identitate asupra lor, care au declarat că intenționau să ajungă într-un stat din vestul Europei. În baza acordului româno-bulgar, cazul a fost preluat de către autoritățile de frontieră din Republica Bulgaria în vederea continuării cercetărilor și dispunerii măsurilor legale ce se impun.